Festivalul Malanca Fest, pentru a patra oară consecutiv, fascinează cernăuțenii și oaspeții orașului cu varietatea uimitoare de costume, teatru popular și parodii spectaculoase jucate de către participanți, precum și cu creativitate extraordinară. În această zi, străzele principale ale centrului regional erau invadate de măști, figuri istorice, politicieni, personaje de poveste și comicsuri. Tot aici puteai vedea și carete, și treni, și mașini de curse Formula 1. Dar cel mai spectaculos a fost totuși un dragon imens. Organizată de către Asociația Civică pentru Turism Paleta Bucovinei, în parteneriat cu Administrația Regională de Stat Cernăuți, Fundația Firtăș Foundation și cu sprijinul Centrului Bucovinean de Arte pentru Conservarea și Promovarea Culturii Tradiționale Românești Cernăuți, ediția a patra a Festivalului de Tradiții și Obiceiuri de Iarnă Malanca Fest, care în ultimii ani a cunoscut o remarcabilă creștere a audienței, a devenit o sărbătoare a populației din regiunea Cernăuți și nu numai. Dacă până la ediția actuală la festival luau parte formații de regiune, anul acesta o pată de culoare nouă i-a dat acțiunii formațiile folclorice din regiunea Cercase, din Republica Moldova, ansamblul Cavalerii Armoniei din Criuleni și din România, ansamblul artistic Arcanul a Universității Ștefan cel Mare din Suceava. Pentru prima dată în acest concurs au fost apreciați concurenții și s-au acordat premii la două secțiuni, Malanca Tradițională și Periberia sau Carnavalul. Prin acest festival, organizatorii doresc să propage comorile populare tradiționale și să contribuie din plin la prosperarea Ținutului, ca o zonă bogată, multietnică și multiculturală, unde tradiția cică este păstrată și valorificată. Au reușit sau nu, e o altă întrebare. Cert este că festivalul a devenit o fiere de distracție și un carnaval de excepție. În cadrul deschiderii oficiale, reprezentanții puterii au stins și un timbru poștal dedicat festivalului Malanca Fest. După o paradă extraordinară pe străzile orașului, susținută de toate formațiile, festivalul a continuat cu programul de concurs la secțiunea Malanca Tradițională, în Piața Filarmonicii. Criteriile de apreciere au fost cunoscute de toți concurenții: autenticitate, măiestrie interpretativă, costum popular și teatru popular adecvat, interactivitate și acompaniamentul live și cultura scenică, însă nu toți au ținut cont de ele, ceea ce a făcut jurizarea foarte dificilă. Dar până la urmă, condiția festivalului presupune să fie apreciați trei cei mai buni. Ei au fost: locul întâi la secțiunea Malanca a fost acordat reprezentanților malâncii din Crasna, raionul Storojeneț, cărora li s-a amânat un premiu de 50.000 grivne. Locul 2 la secțiunea Malanca e revenit altei formații de români din satul Horbova, raionul Herța, care i-a surprins pe spectatori și în carnaval cu dimensiunile uriașe ale dragonului cu arip, lung de 15 metri ce mișca din cap și coadă, ochii căruia luminau, iar din gură ieșeau aburi. Ei au primit 30.000 grivne. Pe locul 3 la secțiunea Malanca s-a clasat Malanca din satul Horișni și Rifții, raionul Zastavna, care a obținut 20.000 de grivne. La secțiunea Periberia sau Carnavalul a fost desemnat câștigător Alaiul din Vașchevțe, raionul Vișnița, cărora le-au revenit 30.000 de grivne. Timp de peste 8 ore, mii de cernăuțeni și oaspeți ai orașului au aplaudat alaiul și spectaculoasele evaluări ale malâncelor participante la festival. Organizatorii festivalului au intenția de a înainta cererea pentru ca tradiția malanca bucovineană să fie inclusă în lista moștenirii spirituale imateriale a patrimoniului UNESCO. Dar pentru aceasta, ei ar trebui să înlăture din această frumoasă tradiție păgână toate influențele modernismului, prostiei și incompetenței.